Vă salut cu pacea Domnului Iisus Hristos și în această seară și vă spun un bun venit la Iacov Israel, de aici, de unde cuvântul lui Dumnezeu pornește către casele dumneavoastră. Mă bucur că putem să fim iarăși împreună și să putem să vorbim despre Dumnezeul nostru cel minunat. Mă așteptam să funcționeze cântarea de la început, dar se pare că cel rău ne urăște așa de mult că nu dorește ca să iasă așa cum ne dorim noi. Nu știu cum s-a auzit, dar am lăsat doar fără să mai fie introdus prin boxă pentru că nu a mai funcționat. Înainte s-a auzit, acum nu s-a mai auzit. Suntem încercați și aici, dar mulțumim și dăm slavă lui Dumnezeu dacă mesajul se aude, care este cel mai important. Da? Dumnezeu să fie lăudat. Aș vrea să vă aduc vești după câmpul de luptă. Grupa Iacov Israel s-a întors în Vrancea, dar sunt într-un număr mai mare acum. Sunt 17 persoane. Orașul Focșani este mare. Au dus de săptămâna trecută, au dus 20.000 de cărți în cartea Scapă-ți viața, pliante la fel, iar astăzi a fost prima zi în care au semănat în acest oraș. Îmi spuneam, frate Marius, e mare orașul, este posibil să semănăm 2-3 zile în orașul acesta. Apoi mai sunt încă 3 localități, acolo sate, Fitionești, Movilița și Crucea. Cei care sunteți din zona aceea sau aveți rude, să știți că oamenii noștri sunt acolo. Astăzi am avut bucuria să răspund la telefon. Un domn m-a sunat și mi-a spus că este din Focșani. Tocmai a primit un pliant în cutia poștală și omul a început să-l studieze cu nesat și m-a sunat și domnul Marius și sunt simplu eu, Marius, frate. Da. Cum fac să stau de vorbă cu dumneavoastră? Am văzut aici adevăruri pe care nu le-am înțeles niciodată și am stat cu el 40 și ceva de minute de vorbă prin telefon. Omul dornic de mântuire. Aș vrea să vă spun că acest om, care nu este adventist, cunoaște Scriptura. Se mira și el. De ce atâtea religii când Biblia este una singură? Dumnezeu este unul singur. De ce? De ce dacă Biblia vorbește despre sabat, de ce celelalte biserici nu vor să accepte, spunea omul. Am purtat un dialog cu el și m-am bucurat. L-am întrebat la final, din ce religie veniți dumneavoastră? Care este religia dumneavoastră? Mi-a spus, sunt baptist, dar noi suntem frați. Și i-am spus, suntem frați. Suntem frați. I-am spus, mi-ar place să fiu ortodox. Ortodox înseamnă drept credincios. Mi-ar place să fiu drept credincios înaintea lui Dumnezeu. Mi-ar place să fiu baptist. Nu am știut că omul este baptist. Baptist. Oamenii aceștia au fost cu botezul. Au avut lumina aceasta. Foarte mulți au fost martirii ai lui Dumnezeu pentru că au înțeles lumina cu privire la botez și au fost botezați, introduși în cuști și băgați în ape adânci și înnecați acolo. Mi-ar place să fiu. Dar le-am spus, frate drag, religiile acestea au rămas doar cu lumina, nu au acceptat lumina care a crescut, fratele meu. Și au rămas doar atât. Și am spus, haide să studiem Scriptura împreună și să putem să ne apropiem mai mult de Dumnezeu. Și omul își dorește din toată inima. Mă aștept să mă suni, mi-a spus, nu te supăr dacă te voi suni. Nu mă supăr. Sunați-mă la orice oră vreți dumneavoastră. Sunt disponibil pentru Dumnezeu la orice oră din noapte. Frații de la Iacov Israel, de la grupa Iacov Israel, mi-au transmis să vă rugați pentru dânsii.
vreo săptămână unul dintre ei se simte rău, dureri de cap, amețeală, i-a plouat pe acolo prin vânt, prin frig, prin uzi de ploaia aceasta și oamenii lucrează, oamenii trebuie să termine sămânța, pentru că nu mai este timp. Spunea frate Marius, rugați-vă pentru noi, anunță frații să se roage pentru noi și am spus, cu mare drag voi anunța, cu mare drag. Așadar, puneți-i pe lista dumneavoastră de rugăciune și strigați la Dumnezeu, la Dumnezeu să fie cu ei. Aș vrea să fac un apel din nou pentru cartea aceasta cu care lucrăm acum, cu care semănăm, o carte foarte bună, la doar 0,65 de bani. Deja am intrat în proiectul acesta mai mare de 70.000. 70.000 de cărți. În 2 săptămâni noi trebuie să avem deja banii pentru 20.000 de cărți. Vă chem în numele Domnului Iisus Hristos pe toți acei care doriți să vă implicați în lucrarea aceasta. Implicați-vă, mai este puțin. Mai este puțin. Uitați-vă că tot pământul se miră după fiara aceasta îmbrăcată în alb, care a pășit pe pământul nostru. Mass media toți lângă el. Vă dați seama, l-au primit ca pe un Dumnezeu. Oamenii trebuie să afle adevărul. Vă chem în numele lui Iisus Hristos. Implicați-vă urgent să cumpărăm aceste cărți, să putem semăna rapid. Pentru că timpul care ne stă în față este scurt. Este scurt. Sunt convins că foarte curând aceste cărți nu se vor mai putea tipări. Nici tragedia veacurilor, nici o carte care demască planurile acestea ale vrăjmașului Dumnezeu. Așadar, dacă putem să o facem acum și mai este puțin timp, haideți să o facem. 0,65 de bani costă cartea aceasta. Pentru cei care încă nu cunosc și nu știu titlurile din cartea aceasta, vreau să vă spun că sunt cele 3 solii îngerești. Cartea se numește Scapă-ți viața. Vaticanul și SUA în profeția biblică. În profeția Bibliei. Vorbește aici de Vicarius Filii Dei, numărul acesta, coroana papală, mitra aceasta, este foarte bine explicat. Cele 7 plăgi urmează. Prima chemare este vorba despre prima solie îngerească. A doua chemare. A treia chemare. Îmi place că această carte are și imagini color. Da? Papalitatea vorbind în fața mulțimii. Biblia sau Sfânta Scriptură. Cele 10 porunci, traducerea Radu și Gala Galaction, unde în original spune adu-ți aminte de ziua sâmbetei ca să o sfințești. Foarte frumos. Iisus Hristos. A doua venire a Domnului Iisus Hristos. Și noul pământ. Noul pământ. O carte foarte, foarte bine structurată. Toți care doriți să vă implicați în lucrarea lui Dumnezeu, puteți să vă implicați. Așa cum v-am spus, timpul de aici înainte s-a scurtat. Și doar copiii lui Dumnezeu, care cunosc și au studiat, vor înțelege că mai avem puțin timp. Deja suntem contra cronometru. Am anunțat în urmă cu
două săptămâni, dacă nu mă înșel, că trebuie să vină o fată, o tânără care a avut o experiență minunată, să vină să ne povestească aici. A fost la Hollywood să iasă scenaristă și a lăsat tot și Dumnezeu i-a vorbit și i-a spus că vin foarte curând să-mi iau mireasa. Așadar, sora noastră, acum suntem siguri, are biletele luate, iar joi, peste două zile, da, două, trei zile, va fi împreună cu noi. Deci, joi la ora 20 va fi împreună cu noi și vom asculta experiența pe care a avut-o și cum Satan a încercat ca să îi ia sufletul, amenințându-o cu moartea dacă nu acceptă lucrurile acestea. Și această soră a lăsat tot, bani, faimă, glorie, și a plecat din Hollywood și a venit în țară, în Italia, unde își are domiciliu. Mesajul din seara aceasta este un mesaj pe care nu am vrut să, de care eu nu am vrut să vorbesc. Dar sunteți prea mulți care tot îmi spuneți: Marius, dar experiențe, când ne spui cum te-ai întors la Dumnezeu, cum dai drumul la experiențe? Și am lăsat, zic, când Domnul va găsi cu cale să vorbesc despre experiențele pe care le-am avut cu Dumnezeu, cu mare drag. Ieri seară era pregătită o altă prelegere pentru o prezentare pentru astăzi și am simțit că Domnul dorește să vorbesc despre experiența mea cu Dumnezeu, experiențele pe care le-am avut și întoarcerea mea la Dumnezeu. Și așadar am dat ascultării glasului Dumnezeu, nu pot să mă pun împotrivă, și am ascultat vocea lui Dumnezeu. Iar în seara aceasta voi vorbi despre experiențele mele cu Dumnezeu. De multe ori când citesc în Scriptură, privesc la experiențele pe care le-a avut poporul lui Dumnezeu cu Dumnezeu și îmi dau seama cât de mult contează pentru mine, dar pentru ei nu a contat atunci. Au văzut, dar s-au întors înapoi la păcat. Aceste experiențe care sunt relatate în Scriptură sunt foarte importante pentru noi ca și copii ai lui Dumnezeu. De multe ori am spus că omul sau creștinul care nu are experiențe cu Dumnezeu, acela nu este creștin. Este un om normal. Doar a împrumutat sau a luat abuziv numele de creștin. Poate că unii dintre noi avem experiențe, dar nu sunt așa mari cu Dumnezeu. Pentru că noi ne dorim să avem experiențe mari cu Dumnezeu. Și ale noastre poate că sunt mici. Oameni buni, sunt ale noastre. De ce să vorbim despre experiențele altora când noi avem experiențe zilnic cu Dumnezeu? Experiențele acestea ne ajută în călătoria aceasta pe pământul acesta. În această seară am să vorbesc despre începutul călătoriei mele cu Dumnezeul meu bun. Îmi povestea mama mea când eram mic că înainte să fiu născut și-a dorit din toată inima să aibă un băiat. Iar băiatul ei să-l închine Domnului, să fie un pastor devotat, care să câștige suflete pentru Dumnezeu. Iar când eu am venit pe lume, ce bucurie a fost că Dumnezeu îi ascultase glasul, urma acum ca eu să merg pe calea aceasta pe care mama o gândea și m-a închinat Domnului. Nu am fost un copil problemă, nu, un copil normal, un copil obișnuit.
care din fragedă pruncie eram obsedat după Dumnezeul meu. Mi-aduc aminte cu plăcere de clipele acelea când părinții mei stăteau cu mine și sora mea și ne explicau din scripturi și noi eram micuți, dar sorbeam cuvintele acelea și le-am ținut minte, pentru că ați văzut dumneavoastră ce spune scriptura. Învață pe copil calea, iar când va îmbătrâni, nu va uita, își va aduce aminte de ea. Încă de mic am fost fascinat de Biblie. O priveam ca pe ceva sfânt și așa este. Mă purtam foarte frumos în prezența ei. Nu știam să citesc, dar o răsfoiam, da, cuvântul lui Dumnezeu trimis din cer pentru oameni. Frumos, o ai în casă. Și de multe ori îi spuneam mamei mele și tatălui meu, dar mai citește-ne ceva. Și ne citea și adormeam citindu-ne din Scriptura. Țin minte că prin clasa a 5-a sau a 6-a am citit prima dată Biblia. Ce bucuros am fost că am putut să citesc această carte sfântă. Intrasem într-o lume fascinantă, dar erau multe necunoscute pentru mine. Odată am adormit, eram micuț, de câțiva anișori. Am adormit, căldură în casă și am fost trezit în noapte. Nu știu nici acum. M-am ridicat repede, cineva mi-a spus că eu nu mi-am făcut rugăciune. Și m-am ridicat în noapte. Părinții mei s-au trezit imediat și au observat că eu stau la rugăciune. Era micuț. După ce am citit Scriptura, am început să citesc cartea Experiențe și viziuni. O carte fabuloasă. Cei care nu au citit-o, citiți cartea aceasta. Am terminat cartea aceasta și de atunci, zeci de ani, în rugăciunea mea, înaintea lui Dumnezeu, spuneam, Doamne, te rog, folosește-te și de mine. Vorbește-mi, Doamne, prin vise, prin viziuni. Vorbește-mi, Doamne, și fă-te cunoscut, Doamne, ca să pot, la rândul meu, să predic și eu cuvântul Tău. Rugăciunea aceasta, așa cum spuneam, zeci de ani a fost această rugăciune. Și nu am uitat-o. Am crescut mare, iar experiențele cu Dumnezeu au început să apară în viața mea. Prima experiență pe care am avut-o, mi-aduc aminte bine că mama mea mă trimite într-o dimineață să merg la Alexandria să cumpăr pâine și trebuia să mă întorc repede acasă cu trenul următor. Aceste experiențe au fost foarte puternice în viața mea. Practic au pus bazele credinței mele. Și era prima dată când merg la Alexandria. Și am plecat la Alexandria, am ajuns, am stat la rând, am cumpărat pâine și acum trebuia să mă întorc repede acasă să-i demonstrez mamei mele că știu să mă întorc acasă și că nu întârzi și că sunt un copil ascultător. Dar trenul care trebuia să se întoarcă, să treacă prin localitatea mea, trebuia să vină peste vreo oră aproape, 45-50 de minute.
dar am observat că în gară acolo era un tren de marfă staționat. Și tot am văzut că omul acela cu paleta, care ridică paleta și trenul pornește, da? Impegatul acela de mișcare. Ieșise afară și am mers repede la el și l-am întrebat: domnule dragă, dar trenul acesta trece și prin? Și i-am spus localitatea mea, satul meu. Și omul mi-a spus: da, trece, dar nu întârzie, va sta 2-3 minute acolo. Zic, vreau să mă duc și eu, să duc, că mă așteaptă mama cu pâine și vreau să-i fac o surpriză, că am ajuns mai din timp. Și omul îmi spune: bine, urcă-te în el, dar ai grijă, ține-te bine. Erau multe vagoane dintre acestea stil cutii. Și am urcat într-un pe scările acelea, pe fiarele acelea, și trenul a plecat și omul îmi spusese că nu stă mult acolo, 2-3 minute și pleacă departe. Să nu uiți să te dai jos, nu uit. Și pe la jumatea drumului, așa cum face satana, mi s-a părut mie că îmi este frig acolo. Și poate că era. Și am văzut o ușă deschisă la cutia aceea închisă ermetic, o ușă deschisă. Și am zis: măi, dacă tot m-am urcat aici, e mai bine să intru eu înăuntru aici. Și când a ajuns la mine în Buzescu, ies afară frumos și totul este bine. Da, zis și făcut, am intrat înăuntru. Numai că după câteva sute de metri, un zgomot ciudat și o ușă se închide brusc. Și eu rămân închis în interior, cu pâine, cu tot. Am început să lovesc cu picioarele în ușa aceea masivă, totul era de fier, de tablă dintre aceea, groasă. Nu puteai ca să împinge, strigă, cine să te audă? Acum mă gândeam că trenul acesta va sta 2-3 minute, mărfarul acesta, și va pleca departe și eu, da, voi supăra pe mama mea, nu am niciun ban la mine să mă întorc înapoi, cine știe pe unde voi ajunge. În timpul acela era vorba aceasta la modă că sunt oameni care fură copiii și părinților le era teamă de lucrul acesta și: Doamne, pe unde voi ajunge eu acum? Și după multe sforțări, m-am pus pe genunchi. Am încercat omenește să rezolv problema eu, dar nu s-a putut. Iar atunci m-am pus pe genunchi în cutia aceea și am strigat la Dumnezeu și am spus: Doamne, eu nu pot face nimic. Dacă Tu nu mă scoți afară de aici, eu nu voi mai ieși niciodată. Voi ajunge departe. Te rog. Și am ridicat brațele spre cer. Iar când am deschis ochii, minune, ușa care era închisă ermetic, de data aceasta, în partea de sus, era o îndoitură exact cât puteam să ies eu afară. Nici acum nu înțeleg, pentru că eu nu am văzut-o așa. Ușa aceea am văzut-o ușă normală. Era întuneric acolo în camera aceea unde eram închis. Cât am lovit în ea, eu nu am văzut-o așa. Dar vreau să vă spun ceva. Cel ce este în sus și veghează din împărăția cerurilor a avut putere ca să îndoaie ușa aceea, să facă o minune în încăperea aceea unde eram captiv. Atunci imediat am văzut că trenul începe să încetinească, deja intrase în comuna mea și eu am urcat pe ușa aceea îndoită sus și am ieșit pe gaura aceea afară. Mi-am dat seama că nu mai puteam să ies niciodată, pentru că de afară o bară, parcă pusă de mână de om, blocase ca ușa să mai fie deschisă. Și am zis: Doamne, îți mulțumesc, Doamne,
pentru minunea aceasta care ai făcut-o. Le-am povestit părinților, dar ei nu au înțeles-o pentru că nu ei au trăit-o, ci eu am trăit-o, că am fost în mijlocul ei acolo. Vedeți, dumneavoastră, noi de multe ori vorbim despre experiențele pe care le-au avut alții cu Dumnezeu și le povestim. Dar ar fi frumos să vorbim despre experiențele noastre care le-am avut cu Dumnezeu. Iar această primă experiență a început să pună baza, a fost ca o cărămidă pusă. Și peste cărămida aceasta au urmat multe alte cărămizi. Deja știam acum, Dumnezeul Scripturii, El poate să îndoaie ușa aceasta masivă. Iar chiar dacă ușa aceasta nu se deschidea, Dumnezeu mă putea trece prin ușa afară. Nu știu cum, dar Dumnezeu mă scotea de aici. Aceasta a fost prima mea experiență cu Dumnezeu. Și vreau să vă spun că din momentul acela am început să cresc. Am crescut mare. Urma să plec în armată. Am încercat omenește să fac armata mai aproape, dar nu se poate aproape. Și m-au trimis la Marina Militară. Un an și jumătate. Mi-a părut așa rău. Măi, toți se fac un an și eu fac un an și jumătate. Departe de casă, de mamă, de tată. Nu plecasem până atunci. Eu nu am fost plecat de acasă și mi-era așa de greu. Dar trebuia să plec. La sfârșit de an mi-a căzut o experiență pe care m-am prins cu putere de experiența aceasta. Exod, capitolul 4, versetul 12. Aceasta a fost experiența care mi-a căzut mie în timp ce eu stăteam supărat că fac atâția, un an și jumătate. Exod, capitolul 4, versetul 12, spune așa: Du-te, dar, eu voi fi cu gura ta și te voi învăța ce vei avea de spus. Când am primit experiența aceasta, făgăduința aceasta, am dat slavă lui Dumnezeu și am spus: măi, dacă Domnul va fi cu mine, este nicio problemă. Puteam să fiu aici aproape, dar dacă Domnul nu era cu mine. Iar aici îmi trimite această făgăduință și îmi spune că du-te, că eu voi fi cu tine. Voi fi cu gura ta și frumos. Și am început să mă obișnuiesc că voi pleca departe, în Mangalia, să fac armata acolo. În armată am întâmpinat probleme. În ce fel? Se gătea numai cu porc. Numai cu porc. Iar eu eram în perioada aceea când mă apropiasem de Dumnezeu. Porc în viața mea nu am mâncat așa ceva. Iar pâinea era o pâine micuță împărțită la mai mulți soldați. Mi-aduc aminte că de multe ori mă ridicam flămând de la masă și mă uitam la frimiturile acelea care mai rămâneau pe masă și le strângeam și le mâncam. Astăzi avem pâine, oameni buni, avem pâine și o dăm la păsări sau la câine sau la porci. Așa a fost atunci. De multe ori stomacul meu se strângea ca o gheară așa de... Dar eram bucuros că pot să sufăr și eu pentru Hristos. Am trimis o scrisoare acasă la tinerii care erau în comunitatea noastră, care știau că sunt acolo. Pentru că aveam o grupă mare de tineri în timpul acela și le-am spus că nici mâncare, mai bine nu aș mânca, dar să fiu împreună cu voi. Cât de mult aș fi dorit când venea sabatul să fie în adunare, să gust bucuriile acestea. Vedeți, dumneavoastră, când suntem departe și ni se iau aceste bucurii, tocmai atunci ne dăm seama
Cât de frumos ar fi fost ca noi să fim în casa lui Dumnezeu. Și am promis Domnului și am spus, Doamne, când mă voi întoarce, nu voi mai lipsi din casa Ta. Și au citit ei acolo și au plâns toți, că știau, majoritatea făcuseră armata și știau cum să poartă oamenii cu Tine acolo. În armată a mai avut împreună cu mine încă un frate adventist, pe Viorel. Și amândoi am putut să ducem mai ușor suferința aceasta, prigoana aceasta aprigă din partea... Aveam niște turci acolo care se purtau urât cu noi. Mă, noi dacă mâncăm porc, voi de ce să nu mâncați? Treceți din sabat la muncă, nu muncim. Și se purtau foarte aspru cu noi. Dar comandantul și cei care conduceau acolo, maiștri militari și toți sergenții aceia, ne iubeau foarte mult. Pentru că ne chemau de multe ori să le cântăm în acele birouri. Și cântam pe două voci, Viorel și eu. Era frumos. Dimineața ne trezeam de dimineață și intram în toalete și ne făceam altarul de dimineață. Vedeți dumneavoastră? Așa era acolo. A venit cel care se ocupa de noi acolo la unitatea aceea și ne-a spus, am o veste bună pentru voi doi. Înainte să spun celorlalți, trebuie ca 3 soldați din unitatea noastră să meargă la 3 sau 4. Eram foarte mulți acolo. Trebuie să meargă la transmisiuni și la asistenți. Dar pe voi doi nu vă pot da în același loc. Unul dintre voi merge la asistenți, unul merge la transmisiuni. Eu am căzut la transmisiuni. Am stat 4 luni acolo și mulțumesc lui Dumnezeu că a pus înțelepciune peste mine să învăț repede alfabetul acela, morse, și să pot să fiu văzut bine înaintea oamenilor. În aceeași în casă unde eram cazați, cazarmă, da? La etajul 1 aveam pe cei de la semnalizare. Oamenii aceștia erau instruiți pentru a învăța semnele acestea pentru avioane, cum să semnalizeze cu steagurile. Ei erau o altă unitate, da? Iar unitatea noastră, cei care au fost trimiși din toate părțile, da? Erau jos la transmisiuni. Cei de la semnalizare au terminat cu 2 luni înainte. Și totul sus era gol acum. Acum începe experiența mea pe care vreau să vă spun. Într-o noapte, când eram planton 2, de la 12 la 3, eram cunoscut acolo pentru că nu mai aveam soldații mai mari care să ne persecute și eram doar noi, cei de care veniseram împreună, da? În luna aceea. Și eu aveam la mine Tragedia Veacurilor și Biblia. Și am ieșit să studiez, stând la o masă, masa în față, scaunul, și studiam. Citisem pe Biblie și acum eram la ultimul capitol din Tragedia Veacurilor, poporul lui Dumnezeu salvat. Cei care nu ați citit această carte, vă chem în numele Mântuitorului, citiți această carte. Această carte va face multă lumină în viața dumneavoastră. Așa cum vă spuneam, sus nu mai era nimeni, era gol. Trecuse câteva săptămâni și totul era gol. Cei care au fost sus merseseră la unitățile de la care veniseră. Deodată, în timp ce eu stăteam și studiam ultimul capitol din Tragedia Veacurilor, cum stăteam în față, ușa din fața mea, a început clanța să se miște. În partea dreapta mea era dormitorul și ușa era deschisă, iar în spate aveam spălătorul. Și a început ușa aceasta, clanța să se miște. Și mă gândeam, Doamne, cine o fi acolo?
În timp ce priveam clanța aceea, deodată au început niște ciocănituri în tavan, de sus, de unde oamenii aceia terminaseră semnalizarea. Și au început niște ciocănituri tari. Și am început puțin să-mi fie teamă și am spus, Doamne, ce-o fi? Părințul Întunericului nu dorește ca eu să studiez. Eram la final. Și au început și ciocăniturile acelea și clanța se mișca din... Parcă se învârtea. Deodată, în timp ce ascultam ciocăniturile acelea, cum băteau insistent, ușa din spatele meu s-a deschis odată brusc. Și am simțit o răcoare, un vânt puternic care a trecut pe lângă mine. Am avut o teamă foarte mare. Știam că Satan și-a făcut simțită prezența acolo. Am vrut în momentul acela să merg în dormitor și când am întors capul spre ușa aceea care o știam deschisă, partea dreaptă nu s-a mai văzut. Era întuneric. Nu s-a mai văzut ușa aceea. Și atunci am pus capul pe Sfânta Scriptură care era în fața mea și am zis, Doamne, te rog, scapă-mă! O rugăciune simplă. Și de multe ori mă gândesc la noi că încercăm să colindăm întreg pământul și marea cu rugăciuni lungi și atât am zis, Doamne, scapă-mă. Și în momentele acelea s-a oprit tot. Tot. S-a oprit și clanța, s-a oprit și ciocăniturile, s-au oprit ciocăniturile din tavan, dar ușa în spatele meu a rămas deschisă. M-am ridicat, am mers la ușa de la spălător și am observat că toate geamurile se deschiseseră. Am mers și am închis geamurile și am închis ușa. Această experiență a lăsat ceva puternic în mine. Dimineața când au ieșit soldații afară, sergentul major care se ocupa atunci, ce ai mai studiat? Tu ce ai mai studiat? Ia mai spune-mi și mie. Și am spus experiența pe care am avut-o. Și omul credea lucrurile acestea. Era un om care îi plăcea să asculte din cuvântul lui Dumnezeu și în ziua aceea a făcut cunoscut și celorlalți maiștri militari ceea ce se întâmplase în cazarma noastră. Experiența aceasta mi-a arătat că Biblia este adevărată. Este reală. Nu este o carte așa cum o numește omul acesta îmbrăcat în alb. O carte veche pe care el ar vrea să o schimbe și să o modernizeze, să o facă cum dorește el. Ci este o carte reală. Există Dumnezeu și există Satan. Și din momentul acela am început să mă apropii mai mult de Dumnezeu. După această experiență am ajuns acasă, s-a terminat și armata, s-a terminat tot. M-au iubit oamenii acolo unde am fost în armată. Am lăsat o mărturie frumoasă. Mi-aduc aminte că aveam maiștri militari care mă luau acasă. Ei observau că eu nu am ce mânca și sunt diferit față de ceilalți. Și mai bine mor de foame decât să mă întinesc cu mâncarea aceasta necurată. Și de multe ori mi-aduc aminte un maestru militar zice, haide acasă la mine, că am soția creștină. Nu am întrebat niciodată ce credință are soția dânsului, dar mă ducea acasă și îmi oferea hrană. Dumnezeu s-a îngrijit de mine, cum s-a îngrijit de Ilie. Și am avut până la urmă. Și am supraviețuit. Ce Dumnezeu bun avem! Am terminat armata aceasta,
Am ajuns acasă, m-am căsătorit și am plecat cu soția în Spania acum. E, asta este o perioadă când am început să mă răcesc, nu mult. Dar știți dumneavoastră, când pleci, îl lași pe Dumnezeu să te aștepte când te vei întoarce tu, să continui de unde ai început. Și am fost foarte binecuvântat în străinătate. Aveam vile, cealete pe care le făceam de jos, oameni mulți care lucrau pentru mine, multe lucrări. Ajunsesem într-un timp în care aveam șofer personal care mă ducea la toate lucrările acestea. Da. Dar altă minune. Am auzit glasul lui Dumnezeu. Vocea aceasta blândă care mi-a spus: Marius, pentru tine lucrezi, dar pentru mine când lucrezi? Și în momentul acela am stat de vorbă cu soția. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat o soție înțeleaptă, care nu a zis: măi, dar chiar acum când ne merge bine și putem să câștigăm și să mai stăm încă un an, așa cum zic mulți. Și am hotărât amândoi că trebuie să lăsăm tot și să plecăm acasă, să ne implicăm în lucrare. Și am lăsat numere de telefoane, toate cunoștințele acelea, lucrări pe care le începusem atunci, le-am oferit altora. Și am plecat acasă. Dumnezeu îmi vorbise. Am ajuns acasă și aveam o povară pe inimă. Vroiam neapărat să ajung în penitenciare. Citisem în Matei, acolo unde Domnul se identifică cu oamenii aceștia din penitenciar și spune: am fost în închisoare și n-ați fost pe la mine. Și mi-am dorit așa de mult și am zis: Doamne, împlinește rugăciunea aceasta mea. Vreau să ajung și eu aici. Și timp de un an nu mă primeau înăuntru, pentru că nu am fost scris de la începutul anului. Și mergeam și doar aduceam pachete oamenilor și mă puneau pe un coridor micuț și stăteam de vorbă cu ei față în față, despărțiți de o masă de ciment. Era așa de drag să le spun despre Dumnezeu, dar timpul era scurt acolo. Dar Dumnezeu a rupt bariera aceasta și a dat-o la o parte. Și nu după mult timp, un an de zile, da, am fost lăsat să intru în penitenciar la condamnații pe viață, să predic cuvântul lui Dumnezeu cu frații noștri. Nu eram singur. Și m-am bucurat așa de mult când ne lua mascații, da, și ne introduceau acolo în penitenciar, ne lăsau în interior și oamenii ieșeau afară. Iar noi predicam cuvântul lui Dumnezeu cu putere acolo. Am fost așa de bucuros când am văzut că sunt suflete dornice și doritoare de mântuire. Avem acum frați botezați acolo, 18 persoane, oameni care dau mărturie despre Dumnezeu. Mulți ne întrebau: fraților, dar cum vă duceți voi acolo, că oamenii pot să vă omoare și... Nu, ce să le mai facă? La noi nu există pedeapsa cu moarte. Oameni buni, când Dumnezeu vorbește și se atinge de inima oamenilor acelora, omul se schimbă. Din omul acela fioros care era înainte, devine un copil al lui Dumnezeu. Și așa sunt frații noștri care sunt acolo. Oameni ai lui Dumnezeu. Am intrat apoi în evanghelizare, am găsit o zonă albă, am vizitat un bătrân și bătrânul acesta a spus: am făcut o casă aici și îmi doresc ca în comuna noastră să fie o adunare, îmi doresc din toată inima. Și am spus: tataie, stai liniștit, vom veni o echipă de frați și vom merge în comuna dumneavoastră, da? Botoroaga se numea. Și am intrat în comuna aceea din casă în casă. Am împărțit invitații și într-un sabat a fost o evanghelizare de 7 zile acolo, în care mai mult de 50-60 de persoane din afară au intrat în casa aceea și au ascultat cuvântul lui Dumnezeu, unde frați pastori, în fiecare zi era câte un pastor care prezenta cuvântul lui Dumnezeu. Ce frumos a fost! Apoi ne-am organizat încă o dată și am mers prin București, prin
piețele acestea mari, cu oameni, tineri, cu pliante, cu cărți, cu CD-uri. Am avut probleme cu cei, cu ordinea de acolo, dar ne-au sărit în ajutor frații penticostali și au făcut zid în fața noastră și au spus, sunt oamenii lui Dumnezeu. Dacă oamenii aceștia predică, înseamnă că Domnul vine. Am avut experiențe frumoase cu Dumnezeu. În timp ce veneam de la o astfel de lucrare, eram cu geantă capris pe umăr. Și deodată am simțit o lovitură puternică în umărul meu și în geanta aceea. Un tir mi-a spulberat geanta de pe umăr. Și mi-am dat seama cât de rău mă urăște Satan și cât de mult mă iubește Dumnezeu. Oameni buni, acestea sunt experiențe care pe mine m-au făcut să urc, nu să cobor. Pentru că, așa cum vă spuneam, experiențele cu Dumnezeu sunt clipe minunate. Mi-aduc aminte că urma să avem în comunitatea noastră o evanghelizare. Și era iarnă, afară un frig de crăpau pietrele, gheață pe șosea, iar eu în timpul acela aveam o mașină care trăgea spatele și nu puteam nici după loc să merg, să pornesc. Pentru că mașina aceasta nu era stabilă iarna, nici cauciucuri bune nu aveam. Și soția întreabă, Marius, mergem la evanghelizare? Și eu îi spun, nu mergem. Păi de ce nu mergem? Nu putem să mergem. Iar la adunare, înainte să ajungem la adunare, trebuia să trecem o cale ferată, da? Și în pantă așa, și noi nu mai putem să mai ne întoarcem înapoi. Și ea îmi spune, mustrător așa, dar blând, aceasta ți este credința ta? Așa-L cunoști tu pe Dumnezeul tău? Și atunci, parcă am primit o palmă așa și am spus, mergem la adunare. Mergem la adunare. Haide să ne îmbrăcăm. Ne-am îmbrăcat toți, am pornit mașina, dar pe la o intersecție mașina noastră, în loc să meargă înainte, a început să se învârtă așa în intersecție. Am fost claxonați, dar până la urmă s-a redresat și am mers noi foarte încet până am ajuns acolo. Am trecut cu grijă peste calea ferată în panta aceea și am zis soției la terminare să nu uităm să mergem mai primii ca să ne împingă și pe noi, că noi nu vom putea să trecem peste calea ferată. Dar după ce s-a terminat evanghelizarea acolo, prezentarea din seara aceea, părinții ne-au spus, veniți și pe la noi. Nu stați mult, imediat. Și am mers la părinți, am stat 15-20 de minute și ne-am întors să trecem pe aici. Poate mai este cineva să ne ajute. Dar nu mai era nimeni. Deja se întunecase afară și am încercat noi să trecem pentru că am venit în numele Domnului. Și în timp ce ne apropiam să trecem, mașina patina și se întorcea înapoi. Iarăși încearcă. În partea stângă era un șanț adânc, o groapă adâncă și amenințător să lăsa spre groapa aceea. Ba să urcă soția, împing eu copiii, nimic. După 30 și ceva de minute, observăm că luminile unei mașini care se apropie de noi trebuia să treacă pe aici. Și opresc doi tinerei, se dau jos la noi. Era o mașină Cielo, nici acum nu uit. O mașină Cielo, culoare roșiatică, da? Și avea la geam pus o folie, probabil era geamul spars sau crăpat. Nu i-am cunoscut pe tinerii aceia. Cu siguranță nu erau de la noi. Eu cunoșteam tot. Și stau de vorbă cu mine, eu stau de vorbă cu ei și întreb, păi voi puteți să treceți? Da, noi trecem. Nu pot să treci? Nu pot să trec. Și ei spun, am încercat, nu am putut să trec. Nu pot să treci. Păi și voi puteți? Da, noi putem, ia! Și să urcă și trec și pleacă și ne salutăm și au plecat. Atunci îi spun soției, uite cum facem, hai să ne întoarcem pe partea cealaltă a satului, să ocolim, iar strada aceasta e lungă de 300 de metri,
aproape 300 de metri. Și chiar dacă este pantă pe unde trebuie să trec, peste calea ferată, voi merge cu viteză și voi trece până la urmă. Dar numai să nu vină vreo mașină după calea ferată, da? Să treacă invers, că atunci sunt nevoit să opresc, că nu puteau trece două mașini în același timp. Așa am făcut. Am ajuns pe strada aceea care trebuia să accelerez să trec, când deodată luminile unei mașini se văd că vrea să treacă peste calea ferată. Atunci încetinesc mașina și când am încetinit-o, deodată mașina mea a căzut într-un șanț plin cu zăpadă. S-a afundat toate roțile acolo. Eram convins acum că nu mai putea să mai mă tragă nimeni de acolo, doar tractorul. Omenește, nu mai puteai face nimic. Nici 10 ca mine nu mai scoteam de acolo. Mașina era foarte grea. Și atunci am așteptat să mai vină mașina aceea să treacă. N-a mai trecut nicio mașină. Și stăteam supărat în mașină acolo și mă gândeam, Doamne, am venit. Am pornit în numele Tău. Doamne, ce-i fac acum? Am copii, îmi îngheață fetele de frig. De ce, Doamne? Și puneam semne de întrebare într-una. De ce așa? De ce așa? Am venit să mă întâlnesc cu Tine și acum voi sta aici. În momentele acelea observ că se apropie cineva de mașina mea. Și mă uit mai atent și observ că două persoane s-au apropiat de mașina mea. Mă dau jos și observ că sunt tinerii aceia care i-am întâlnit la trecerea aceea unde eram în fața adunării. Și ei îmi spun, știam că nu vei putea să treci. Am venit să te ajutăm. Și atunci eu le spun, uitându-mă la ei și văzându-i că erau slabi, am spus, păi ce să mă ajutați voi? Că 10 ca mine nu putem scoate. E nevoie de tractor aici. Și ei tot îmi spuneau, dar urcă-te în mașină și pornește mașina. Și eu căutam să le spun că nu se poate. Dar nu se poate. E imposibil. Omenesc nu e posibil. Și îmi spunea, dar urcă-te în mașină. Soția era jos și ea. Și eu și acum mă gândesc, de ce atâta trebuia ca să-mi zică într-una, urcă-te în mașină, urcă-te în mașină. Aveam fetele în spate. M-am urcat în mașină să le arăt lor că nu vor face nimic. Sunt niște tineri, ce să facă, niște copii. Oameni buni, am pornit mașina și deodată ceva supranatural, ceva ce nu mi s-a întâmplat niciodată, o forță ieșită din comun, am împins mașina aceasta din zăpada aceea mare unde era afundat acolo. Nici acum nu-mi dau seama de ce nu am stat mai mult să-i analizez pe oamenii aceia, pe tinerii aceia. Am trecut peste calea ferată acum, am lăsat mașina oprită pe partea dreaptă și ei au venit cu soția mea, au trecut și ei și am venit să le mulțumesc și să le plătesc pentru că m-au ajutat. Și am venit la ei și vă mulțumesc din inimă ce ați făcut voi pentru mine și vreau să vă plătesc. Uitați banii aici și ei îmi spune, țineți banii că noi nu folosim bani. Mă mir și acum. De ce nu mi-am dat seama când mi-au spus că nu folosesc bani? Când am văzut forța aceea supranaturală? Nu știu ce s-a întâmplat cu mine. Le-am mulțumit încă o dată. A urcat soția în mașină, în față, fetele în spate. Am pornit la drum, am semnalizat dreapta, ei în spatele nostru. Au semnalizat dreapta și ne uitam din când în când în spate așa să vedem ce fac oamenii aceștia. Când deodată când ne-am aruncat privirea în spate, nu i-am mai văzut. Atunci ni s-au deschis nouă ochii. Și am început să strigăm în mașină, îngerii noștri, îngeri trimiși de Dumnezeu, au fost în seara aceasta la noi.
Și am început tot drumul, 10 kilometri, să lăudăm și să dăm slavă lui Dumnezeu, tot traseul acesta. Iar experiența aceasta m-a marcat foarte puternic. Măi, să te iubească Dumnezeu așa de mult, încât să trimită îngeri pentru tine. Altă cărămidă care pe mine m-a ajutat să cresc și să văd că tot ceea ce spune Scriptura este adevărat. O altă experiență, o altă minune în viața mea este aceasta, oameni buni, transmisia aceasta pe care o avem de două ori pe săptămână. Mulți dintre dumneavoastră nici nu știți cum a început. Poate că dacă veți asculta de la început, aceasta din seara aceasta, prezentarea este numărul 87. Dar uitați-vă la prezentarea 1 și veți vedea că suntem cu un telefon pus pe un trepied, iar eu în fața mea, pe post de amvon, am o boxă în care îmi pun Biblia. Cum a început această lucrare? Această experiență minunată. E o experiență vie, o experiență mare pentru mine. Priveam într-o seară pe cineva care predica cuvântul lui Dumnezeu. Și omul acesta intrase în Daniel, în profeții, și povestea numai pe dos. 1260 de ani, nu știau ce înseamnă, și am văzut foarte mulți frați care spunea: așa este, frate, amin, glorie Domnului. Și am vrut să intru și eu și să las un mesaj acolo și am văzut că nu sunt lăsat. Nu m-au aprobat. Și m-am dus supărat în cameră și toată noaptea aceea am plâns inima în mine și am spus: Doamne, de ce, Doamne? De ce? Domnul mi-a vorbit din nou. Ce te vaiți atât? De ce? De ce? Fă și tu ce face el. Și ziua următoare am făcut un banner, l-am pus în spatele nostru cu un telefon și am început să prezentăm cuvântul lui Dumnezeu. A avut un impact foarte, foarte mare, încă din prima seară. Dar am spus Domnului: Doamne, dacă lucrarea este a Ta, îmi doresc din toată inima să am o cameră profesională. Îmi doresc din toată inima mea. Nu aveam niciun ban. Niciun ban. Și am început să ne rugăm, să strigăm la Dumnezeu, familia, noi, la altarul de seară. Hai să punem înaintea lui Dumnezeu. Și deodată, în timp ce eram la muncă, cineva scrie un mesaj și spune că: Domnule Iacov Israel, Domnul mi-a pus pe inimă, în timp ce mă rugam, Domnul mi-a spus: Iacov Israel, proiectul, ce proiect aveți? Și am spus: îmi doresc o cameră cu care să transmitem cuvântul lui Dumnezeu. Și îmi spune imediat: Domnul mi-a spus și sora aceea a trimis niște bani să luăm o cameră. La fel, o altă soră din Spania, stând pe genunchi și vorbim cu Dumnezeu, Dumnezeu îi spune din nou: Iacov Israel, deja puneam ținte înalte. Ăsta este Dumnezeul nostru. Doamne, îmi trebuie și un mixer profesional. Doamne, am nevoie de plac de captură. Doamne, am nevoie de laptop profesional. Doamne, am nevoie de microfon profesional. Și să știți că nu au fost ieftine. Microfonul nostru costă foarte, foarte, foarte scump. Foarte scump. Doamne, pentru Tine. Și Dumnezeu a lucrat într-un chip așa minunat, oameni buni, că toată această aparatură Dumnezeu ne-a dat-o imediat. Acesta este Dumnezeul nostru. Aceasta este o experiență vie. Degeaba încearcă unii și alții să oprească lucrarea aceasta, pentru că nu vor putea opri. Este degetul lui Dumnezeu aici. Această lucrare este în mâna lui Dumnezeu. A fost foarte bucuros când primul suflet a venit din Italia, auzind cuvântul lui Dumnezeu, să fie botezat aici în România. Foarte bucuros când acea soră ne-a trimis fotografii de la botezul dânsei.
Și sunt mulți alții acum care se pregătesc, văzând aceste mesaje din partea lui Dumnezeu. Aceasta este o minune vie, oameni buni. O experiență cu Dumnezeu. Și sunt convins că mulți aveți experiențe cu Dumnezeu. Aceste experiențe ne ajută să creștem și să lucrăm cu râvnă pentru Domnul. Îmi doresc din toată inima să încheiem cu bine și proiectul acesta de 70.000 de cărți. Toate proiectele pe care le-am avut luate aici, împreună cu dumneavoastră, au fost duse la bun sfârșit. 10.000 prima dată din cartea Ultima Avertizare pentru lumea noastră. Apoi am pus ținta mult mai sus și am spus, dacă Dumnezeu ne-a dat 10.000, haide să mergem mai sus. Și am făcut 45.000. Au fost plătite. Apoi am zis, 50.000 de scapă-ți viața. Au fost plătite. Ultima parte acum, ultimele 20.000 se vor fi puse la Focșani acum. Am zis 10.000 de tragedii a veacurilor. Sunt plătite. Urmează să vină zilele acestea după data de 5 sau 6. Și acum am intrat în proiectul acesta de 70.000 de scapă-ți viața, care sunt convins că Dumnezeu se va implica personal și va mișca inimile dumneavoastră ca să putem să aducem la îndeplinire lucrarea la care El ne-a chemat. Acestea sunt experiențe vii cu Dumnezeu, oameni buni. Iar aceste experiențe, așa cum vă spuneam, ne ajută să creștem zi de zi și să ne apropiem de Dumnezeu. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că această experiență continuă și este o mărturie vie pentru mulți din cei care ne urmăresc. Îmi doresc ca această experiență să continue și să putem transmite mesajul acesta până când ultimul suflet care mai este de câștigat să fie câștigat pentru cer. Pentru că în aceste timpuri, să știți, cuvântul lui Dumnezeu se transmite prin radio, prin evanghelizări, gură către gură, prin internet, prin televiziune. Cuvântul lui Dumnezeu merge cu putere în toată lumea. Îmi doresc cât Domnul ne va mai îngădui, cât libertatea aceasta de exprimare, libertatea aceasta religioasă mai este lăsată, să putem să lucrăm din toată inima pentru Dumnezeul nostru. Acestea au fost experiențele pentru astăzi. Sunt multe. Sunt multe. Oameni buni, nu că eu aș fi mai bun ca dumneavoastră, nu. Nu aș vrea să gândim aici. Eu sunt o mână de țărână. Sunt un om simplu. Un om simplu. Un om fără valoare. Dar când Dumnezeu vine lângă tine, îți va da valoare. Din vas care nu ești de cinste, dacă Domnul vine lângă tine și se atinge de tine, vei fi un vas de cinste, un vas ales prin care El va turna cuvântul Său în inimile celor ce ne ascultă. Dumnezeu să ne binecuvânteze pentru experiențele acestea minunate. Dumnezeu să ne ajute să ne întoarcem din toată inima la El. Și îmi doresc din toată inima ca experiențele pe care le vom avea de aici înainte să fie experiențe care să ne facă să strigăm de bucurie: ce mare ești Tu, Doamne! Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că avem preț în ochii Lui, pentru că se atinge de noi,
și putem lucra lângă El pentru câștigarea de suflete. Dumnezeu să vă binecuvânte pe toți în seara aceasta și să facă El ca aceste experiențe, care sunt simple, dar pentru mine sunt mari, oameni buni, pentru că eu am trecut prin ele. Să deschidă inimi, iar mulți dintre dumneavoastră, privind prin experiențele care am trecut, să-i dea slavă lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți, acum și în veci de veci. Amin. Haideți să ne rugăm împreună. Tatăl nostru care ești în ceruri, venim înaintea ta în această seară să-ți mulțumim frumos pentru binecuvântările pe care tu le oferi zi de zi peste noi. Îți mulțumim că ai grijă de noi, de familiile noastre, iar dacă avem cu ce ne îmbrăca, ce pune pe mesele noastre și unde putem dormi, nu putem decât să-ți mulțumim și să dăm slavă numelui Tău cel mare. Te rugăm, Doamne, să ne binecuvânți pe fiecare așa cum suntem înaintea Ta și să faci, Doamne, ca inimile noastre să fie atinse de cuvântul Tău. Ajută-ne, Doamne, să avem experiențe minunate cu Tine, iar experiențele acestea să ne călăuzească spre Tine. Rămâi cu noi mai departe. Fii în seara aceasta cu noi. Binecuvântă-i pe toți care au ascultat mesajul din seara aceasta. Și ajută, Doamne, ca mesajul acesta, aceste lucruri reale care s-au întâmplat, să răspundă multor frământări, iar mulți să se întoarcă la Tine. Te mai rog, Doamne, să fii cu cei bolnavi acolo unde sunt. Atinge-Te de ei, Doamne. Te rog să fii cu cei îndurerați, care au pierdut. L-avem pe fratele Mircea, care a fost chemat la odihnă. Binecuvântă-i familia și șterge lacrimile care au curs și curg râuri pentru el. Și ajută-ne când Tu vei veni. Fă-ne bucuria aceasta să ne întâlnim cu el în împărăția Ta. Fii cu Iemi acolo unde este, l-așteptăm acasă cu dor și vrem să fie împreună cu noi. Rămâi cu noi în noaptea aceasta, îngerii Tăi păzitori să fie alături de noi, iar mâine de dimineață să ne trezim sănătoși și plini de viață la lumina zilei. Îți mulțumesc, Doamne, încă o dată personal pentru Duhul Tău cel Sfânt care m-a călăuzit și în această seară. Îți mulțumesc din toată inima mea și numele Tău să fie mare și lăudat, acum și în veci de veci. Amin. Nu uitați, joi, avem un invitat, da, în mijlocul nostru. Vă invit să fim mai mulți. Poate că ora 8 este prea din timp pentru unii, dar o puteți urmări în reluare sau pe YouTube, pe canalul YouTube Iacov Israel. Dar mi-ar place să fiți împreună cu noi în direct, să simțiți emoțiile acelea cu care va vorbi vorbitorul. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți oameni buni și El să fie mărit și lăudat, acum și în veci de veci. Amin.